Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Block Strike. Astăzi vom juca modul, vedem noi care. Să jucăm, haide să jucăm Team Deathmatch. Server is full. Nu, era sigur. Bă, nu e una care se numește cu român ceva. YouTube, hai YouTube dacă e pe YouTube. Doar la respectiv. Hai că e bun cu avem. Oh, lag. Eu ce-s? Băi, dar ce-i cu lagul asta? Dar când n-am lag, joc extrem de bine. Am omorât eu. Spion. Oh. Băi, eram bun cu AVP-ul. Să mă pe loc. Bă, nu mă omor. Bă. Headshot. Așa. Hei, e cineva? Headshot. Da. Tactul. Stai mă pe loc. Bă. Headshot, iar. Headshot și ții. Bă! Până la 100, bă! Nu. Oh. Oi. Hai să ieși din această mapă, că durează mult. Play. Europa. Hai la shop să deschidem un case. Cu PS-ul. Să știți că astea-s doar skin-uri, n-armele. Ce puțin asta, nu? Așa. Am mai jucat eu mai de mult și aveam M4-1, bă, frate. Era cel mai bun. Era cea mai bună armă. Polak, John Cena. YouTube, dă-te noi. Ceva cu români. Hei, Paul. Nu. GTA 6, bă, mai e până la GTA 6. Rumbaba. Uite, asta era. Da. Haide. Băta. Bitch. Son of a bitch. Nu. Băi, unde? Asta era român, că nu știi să scrii. Deci nu e. Să intrăm pe Team Deathmatch. La albaștri, că atâta putem. Unde e bulangiul ăla? Am o să se prea mare. Uite așa. Gata, bă. S-au zis cu tine.
Hai mă, ieși. Crezi că știu ce scrii, bă? Fasti. Am tunece. Uite acolo, pistolul. Te omor, bă, cu pistolul. Unde ești? Ei! Păi și-a lăsat pistolul. Ăsta e un tip bun. Bă. Minori. Cocalare. Unde-i cocalarul ăsta? Bă, bune. Măta. Bă, suntem doar doi. Ceea ce e nasol. Bă, iar a plecat ăsta la mine. Hai cu picioarele. Uite-l, mă. Stai că iau acum, mă. Deci vedeți cât de bun sunt. Înainte aveam lag în celălalt video, dar acum, pentru că n-am joc extrem de bine. Toate au urât. Am lag iar. Uite, s-a conectat unul. Sper să fie lumea. Pe bune. Ala cuțite, ala cuțite. Ala cuțite, bă! Uite, s-o conectat înapoi. Oye. Iol. Ce chicioare? Pe bune? Fuck you. Probleme tehnice. Hei, pentru că am făcut o pauză, am deschis un case. Mi-a dat doar 55 de bani. Normal. Deci, haideți să găsim alt mod. Ce să ne jucăm noi? Nu. Deitran. Haideți să încercăm. Mai putea să intre unul, bă. Doamne. După ăsta am intrat. Să mor eu, băi. Mă enervează. Deitran, vede, Deitran. Server is full. Doamne. Ăsta e plin. Nu. Nu. În sfârșit, bă. Așteptăm. Bă, ăștia-s proști sau ce? Doamne, Mike. Unde sunt? Hai, mă, nu sunt cel cu butoane. Wow, wow. 14. Da, no. No, hai să ieșim din asta că e grea. De nu e greu.
Hai la zombie survival ceva. Asta e blocat. Așa. Sunt zombal. Infection start. Doamne, ce fel faci? Bă, unde sunteți? Zombie dance. Hei, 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 hei. Zombie dance. Bă, ia-s proști. Doamne! Nu mă vede. Uite cum a fost. Stai mă pe loc. Stai, vreau să te omor. Mă lași? Te rog. Te rog, lasă-mă să te omor. Dacă nu știu un nesimțit și un cocalar. Haide în compum. Lăsați-mi-l mie. Nu, cocalarul. Trecu. Dansul zombalăului. Zombie dance, cel mai șmecher dans. Bă, unde sunt ăștia? Zombie dance. Zici că dansează. Zombie dance. Hai pe el. Pe bune. Nu știu ce scrie la încet. Nu! Te prind eu! Cu sân și îndesat. Da, chiar e greu. Bă, ăsta m-a luat în țintă! Bă, mai e vreun om pe aici? Ăla-i... Câți mai sunt? Valentin, ăsta e român. Oh, murit. Valentin ești, frate. Adică nu e ăsta, frate. Hehehehe. Unde chicioare să mă ascund? Gata, știu. Hehe. Nu mă vezi. Nu mă vede nimeni. Nu, iar săritură. Măta. Ăsta va fi ultimul meci. Asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Așa că, pa, pa.